Salutare tuturor, eu sunt Alex și bine v-am găsit la un nou episod dintr-o nouă serie de Minecraft pe noul meu canal. Stați puțin. Pe canalul meu de YouTube. Am să vă spun câte ceva înainte să începem acest episod. Eu o să le dau bani celor care mă jură. Deci, nu știu, eu așa, nu știu. Dacă nu-l trimit pe Schneider să o moare. Da, frate meu rău, bineînțeles, mă rog. Dar, nu știu, mulți oameni înjură oamenii, nu știu de ce cauză, iar eu pe ei nu-i bag în seamă. Din contră, mă înjură cineva, frate, nu te bag în seamă, ți-am dat bani, nu te mai auzi, basta. Sau un înjuriu. Dacă ți-am dat, bă, lasă-te. Dacă, exemplu, i-am dat bani lui Raul, poate să comenteze el până Insta crește acum, până îi vine acum în gât, că eu nu-l mai aud. Deci eu nu-i mai văd comentariul deloc. Empty. Gol. Empty. Deci comentariul nu se mai văd. Asta e una. Doi, live-urile o să le fac la ora, în jurul orei 3, adică peste câteva minute, peste o jumătate de oră aproximativ. O să pun un episod că fac live pe Show TV. Da, o să pun acolo un link pentru Show TV, scriu și eu așa www.showtv.com/ID-ul meu de acolo și vedem acolo live-ul. Deci o să, nu știu dacă o să am probleme grave cu lavul, doamne, lagul. Fac președinte. Bă, pentru câteva secunde am crezut că văd un zombie. Bă, Tu ce crezi? fac ușă. Tu ce crezi? Da. Făi 2 uși și 2 prejel, 4 prejel peturi. Vreau să avem și înăuntru și în afară. Da. Ai găsit vreun iron? Pas. Mă rog. Deci asta nu va fi un video chiar atât de mare și da, vă anunț în momentul de față că și de fix la ora 3 fix începem un live de o oră, așa să vedem dacă ne lasă telefonul meu retardat. Se numește iPhone, doamne! Se numește Vodafone, de la Vodafone de la abonamente, pentru că am vrut să-mi iau unul nou, dar am zis că bă, dacă tot e gratis, hai să le iau și după ce să strică mi iau altul, mi iau un iPhone 6. Am niște cunoștințe care mi-l pot aduce gratis, dar Și eu. și erau la niște cunoștințe care le pot aduce gratis, dar nu vreau să am probleme după aia cu jandarmii sau nu știu ce, și așa că mai bine nu. Așa, și Minecraft-ul o să fac un video informativ doar dacă la acest episod se ating cel puțin 4 like-uri sau 2 like-uri. Dacă se ating 2 like-uri, fac un video informativ. Și se învețe tare tâmpită dacă și-au resetat telefonul. Care? Aia, Da. Nu e problemă, mă rog. Bun, cam atât cu acest episod informativ. O să vă las tot ce trebuie în descriere. Așa că eu vă urez o zi bună și vreau tot o zi bună și la revedere!